Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună, ce blocaj, suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta la 3 mini-lecturi, înglobate așa, într-un singur clip. Prima va fi ca și subiect este viața sentimentală și am zis, haideți să împărțim pentru diferite situații care ne pot vorbi de acest lucru și avem prima lectură care vă vorbi despre o lectură evolutivă pentru perechi, pentru cupluri, avem o altă lectură pentru cei care sunt implicați într-un triunghi amoros și avem a treia lectură pentru cei care sunteți burlăcei și burlăcițe, sunteți singurei. Să vedem dacă vin schimbări în viața voastră sentimentală. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cum de alminte, nu trebuie să uitați faptul că este totuși o lectură generală colectivă, da? Luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Vărsător. Și începem această lectură cu cei care sunteți într-un cuplu și să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsători, cei care vă aflați într-o pereche, oficială sau nu, ce vine pentru voi în următoarea perioadă sau cum se prezintă situația în acest moment. Haideți să vedem. Bun. Haideți să vedem, dragilor, cum sunteți voi? Cum sunteți voi în acest moment? Sunteți foarte visători. Sunteți foarte visători, foarte așa, vă faceți tot felul de iluzii. Poate chiar vă mințiți singurei. Poate că sunteți într-un moment în care parcă nu reușiți să faceți diferența între fantezie și realitate. Sau poate că sunteți într-un moment în care încercați să evaluați niște lucruri în felul ăsta să puteți lua deciziile cele mai solide, cele mai bune pentru a evita oarecum un blocaj. Un blocaj adus chiar de indecizia voastră, pentru că aici sunt lucruri care vă cam dă un pic peste cap în relația voastră. E ceva aici care nu... Și asta vă poate aduce la un blocaj, pentru că în momentul în care nu știi ce să faci, nu apare indecizia și implicit te și blochează din punct de vedere mental. Da? Nu mai știi exact ce să alegi, ce să faci, cum să faci. Cum este perechea voastră? Perechea voastră traversează o perioadă nu tocmai plăcută. O perioadă de schimbări radicale, o perioadă în care poate are niște lecții de învățat sau poate pur și simplu se află într-o agitație foarte internă. Da? A apărut, nu știu, o schimbare, ceva s-a întâmplat în viața asta care la, cum să spun eu, îl obligă să schimbe foarte radical modul de gândire, modul de acțiune și modul în care vede poate relația voastră. Comunicarea dintre voi este una, aș spune, destul de complicată. De ce? Pentru că aici cineva este foarte autoritar. Cineva este foarte autoritar și dacă tot am ajuns aici, este foarte interesant, mi se repetă cifra 8, imediat o comentăm, dar am decât un arcan major care reprezintă Zodia Berbec. Și comunicarea între voi este aceea de la, să vă imaginați așa, de la un șef la un subaltern. Este cineva care încearcă să-și impună voit punctul de vedere într-o manieră foarte autoritară.
Nu știu dacă perechea voastră poate are un post de conducere sau lucrează în domeniul ăsta al armatei sau în general e o persoană foarte strictă. Nu prea are nimic de văzut cu partea asta sensibilă, sentimentală, emoțională. Asta nu înseamnă că, cum să spun eu, că nu-și aduce aportul, da? Este renumit, împăratul are, cum să spun eu, are planul ăsta material cât și sexual foarte puternic definit. Da? Doar că e posibil ca și comportament, cel puțin în acest moment, să fie unul foarte, foarte dur. Da? Foarte dur. Dacă vorbim de sentimente, și aici că am observat că avem de 2 ori cifra 8. Dragilor, cifra 8 e o energie yang, e o energie masculină. Și pe de altă parte reprezintă, cum v-am mai spus, acel arhetip al guvernantului, al puterii. Da? Există o ambiție foarte mare în a conduce, în a ține totul în frâu. De multe ori, și dacă se duce la extrem, asta vorbim strict de cifra 8, dacă vorbim la extrem, dus această tendință de a ține totul sub control, putem da în, cum să spunem, lucruri total negative, pentru că ei practic posibilitatea celuilalt de a se desfășura, de a alege, de a fi el. Acum revenind la ce vă unește un 8 de monede. Nu știu dacă nu cumva vă unește poate vreo afacere, poate ceva la comun, aveți ceva important la comun, sau putem vorbi pe partea asta, cam faceți aceleași lucruri. Cred că ori vă sunteți preocupați mai mult de carieră, de muncă, de cu totul alte lucruri, mai puțin de propria relație, ca să zic așa, și atunci cumva reproșurile astea, știi că nu-ți faci timp de mine sau eu nu fac timp de tine, cumva sunt oarecum inexistente. Există e foarte interesant, pentru că dacă vorbim de sentimente, sentimentul datoriei, cred că ăsta ar fi singurul pe care eu îl văd aici. Ne facem treaba, ne ducem la muncă, venim acasă, îmi fac datoria ta, e ok. Nu apar, dragilor, în afară de speranțele voastre, în afară de visele voastre, iluziile pe care voi vi le creați în căpășorul vostru acolo, restul nu am cărți care să-mi arate foarte multe emoție și sensibilitate și sentimente de iubire, din păcate. Iar dacă vorbim de partea sentimentală, nici nu poate fi, de partea, partea intimă, ceea ce duce, că știm, nu? Într-o relație avem sentimente și avem și parte fizică, avem acțiune, chimie, da? Intimitate. Partea asta cu dormitorul eu aș zice că sunt există ceva care vă sperie în intimitatea voastră, care vă sperie și care nu vă place. E ca și cum ai zice, ceva este, ori știți, ori simțiți că ceva nu este în regulă în ceea ce privește, mare atenție, partea sexuală, partea intimă. Pentru că de moment, cu acest 9 de spade, e o teamă. Ceva vă face vă aduce această teamă. Orică poate
există o anumită duritate, asta voi știți, nici nu mai insist foarte tare pe acest lucru. Ce se poate îmbunătăți, dragilor, și avem de data aceasta un 8 de bâte. În relația voastră, lucrurile ar trebui luate mai domol. Asta ce îmi transmit cărțile. Cu acest 8 de bâte există foarte multă energie, dar o energie care la un moment dat e greu de suportat. Poate că relația voastră, într-un fel sau altul, dacă vă doriți, dacă există resurse, se poate salva în urma poate a unei perioade, dar nu legată de muncă. Pur și simplu un fel de mini-vacanță, 2 zile, un weekend, în care efectiv să zici asta ca să poate să vă și dați seama dacă într-adevăr funcționează, se poate să mai funcționeze sau trebuie schimbat ceva sau poate pur și simplu fiecare cu treaba lui. Da? Cumva să... Bine că 8 ăsta de bâte mai vorbește și de o mutare. Poate că locul în care vă aflați vă solicită foarte mult. Și aici vă dau un exemplu pe care l-am trăit pe pielea mea. În Londra mi s-a părut că timpul nu există. Deci în Londra efectiv uiți că ai o viață. Pleci dimineața, te mai întorci seara și mai ales că nu ca să faci bănuți, mai lucrezi și sâmbătă. Ce mai pui? Practic rămâi cu o singură zi din săptămână în care efectiv făceam, mi-aduc aminte, făceam și 4 ore ca să ajungi unde trebuia să ajungi. Deci, efectiv, nu mi-a plăcut de niciun fel, n-am rezistat mai mult de un an, pentru că, efectiv, nu mă adaptam. Deci, uiți să trăiești, efectiv, nu ai timp să trăiești, te trezești că pur și simplu a trecut luna, nici nu știi când a trecut. Este strict punctul meu de vedere pentru cei care vă aflați încă în Marea Britanie și mai ales în Londra. Nu știu cum este în alte zone, dar în capitala Marii Britanii este, pentru mine nu, eu n-am reușit să mă adaptez. Așa că unde ar trebui voi să mai aduceți ceva îmbunătățiri pe această temă? Să încercați oarecum ori să vă faceți timp pentru voi, ori să încercați într-un fel sau altul, pentru că aici avem un 8 de monede, iar aici avem un 8 de bâte, de se repetă pe ambele poziții. Unde ar trebui să lucrați și aici? Ce e ca o piedică, da? Ce vă unește practic? Interesul că facem fiecare, avem cam același lucru. Poate că și lucrați la aceeași firmă. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi. Un mesaj important pentru dragii mei din Vărsători, cei care sunteți într-o pereche. Ia să vedem ce mesaje avem aici, multe. Le vom parcurge ca să am timp și pentru ceilalți. Da, se pare că timpul vă desparte. Un timp. Lipsa timpului vă poate separa. Limbajul iubirii, să petreci timp de calitate cu perechea ta. Să-ți faci timp pentru tine și perechea ta și să nu-ți fie teamă să iubești. Da, să ai curaj și să faci un salt către necunoscut, să nu-ți fie teamă. Nu știu, poate că unii dintre voi, ce să eu, sunteți prea mai timizi sau ceva vă sperie, nu știu. Dar, în mare, cam tot ceea ce mi-a spus tarotul mi-a venit prin intermediul acestor mesaje. Mergem mai departe, dragilor, și trecem la triunghiuri amoroase. Ia să vedem aici ce vine pentru voi, dragilor din Vărsător. Cei care sunteți cu sau fără voia voastră implicați într-un triunghi amoros. Într-un triunghi amoros. Ia să vedem. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător implicați într-un triunghi amoros? Ce vine pentru voi, dragilor din Vărsător, cei care sunteți implicați într-un triunghi amoros? Ia să vedem.
Dragii mei dragi, situația actuală spune că este una în care sunteți mai atenți ca de obicei la anumite detalii din relația voastră. Un 8 de monede care îmi vorbește despre o schimbare benefică pe care tu ți-o dorai în relația ta. Și orică ați primit mici atenții, orică pur și simplu cumva sunteți voi poate mult mai responsabili, mult mai atenți la ce se întâmplă în jurul vostru. Ce simțiți vis-a-vis de persoana voastră de interes? Un 9 de monede. Simțiți poate că sunteți siguri pe voi că, cum să spun eu, că atrageți persoana cealaltă sau poate simțiți că sunteți atrasă. Dar pentru voi această legătură este ca o reușită personală. Cel puțin asta este energia cărții, ca o reușită personală. Ca și cum ai obținut în sfârșit ceva. Și lucrul ăsta poate că îți oferă ceea ce tu aștepți, dar cumva ceea ce ție ți se oferă nu prea a fost chiar așa moca sau nu prea a fost chiar așa ușor. Ceva efort s-a depus. Ce simte persoana interesată, de care voi sunteți interesată vis-a-vis de voi? Nu știu dacă gândește cumva vreun drum să vină la voi. Chiar poate cu avionul, nu știu dacă legătura voastră este, cum să zicem, internațională sau la drum foarte lung, dar într-un fel sau altul se simte oarecum unită această persoană de voi. Cumva parcă atât la nivel fizic, cât și emoțional, cât și mental. Există o conexiune. Chiar dacă, dragilor, nu mi-apar cupe, dar ce este foarte interesant e că deja am două arcane. Una care îmi spune de echilibru, alta care îmi vorbește de, cum să spun eu, de dinamică. Da? Lumea are o semnificație foarte pozitivă. Da? Și ca și cum e mulțumit, uite, efortul meu a dat rezultate, practic sunteți pe aceeași lungime de undă. Pentru că n-a fost numai efortul vostru, a fost efort și din partea cealaltă. Acum, cum este comunicarea sau, mai bine zis, ceea ce vă unește? Dragilor, vă unește într-adevăr foarte multă pasiune, foarte multă dorință, foarte multă senzualitate, care e adevărat, nu este permanentă. De ce? E un triunghi totuși. Da? Dar atunci când se întâmplă, este, cum să spun eu, la cote maxime. Este la cote maxime. Ar mai fi, ia să vedem, care ar fi concluzia? Concluzia acestei lecturi este aceea că, de moment, nu se întrevăd conflicte, sau cel puțin voi faceți în așa fel încât să le evitați pe cât posibil, iar aș mai spune că într-un fel sau altul voi vă acceptați condiția și poziția pe care o aveți în acest triunghi amoros. Aș zice așa, într-o frază teatrală, așa, că vă mulțumiți cu ceea ce trăiți. Este important ceea ce trăiți voi.
Iar asta vă dă oarece echilibru. Pentru că moderația totuși face ca lucrurile instinctele, emoțiile, nu știu, eu tind să cred că va dura. Deci această situație, această legătură va dura pentru că fiecare își acceptă condiția, fiecare își acceptă rolul și se bucură de strict acele momente, cel puțin de moment, acele clipe, ca să zic așa, pline de pasiune sunt importante. Haideți să vedem acum și ce se gândește, dar nu se rostește. Ce se gândește sau nu se rostește, ori de către voi, ori de către persoana voastră de interes. Ia stai să vedem. Zice așa: mă simt rușinată de acțiunile mele și, cum să spun eu, mă simt murdară, da? De mine însă, de ce am putut eu. E un regret, e ceva aici s-a greșit. Nu sunt atât de sigură dacă sunt pe măsura așteptărilor tale. Presiunea este destul de mare pentru mine și nu pot fi vulnerabilă cu tine. Am stat prea mult timp ascuns în întuneric înainte ca să te las ca tu să vezi în interiorul meu. Sunt fraze, dragilor, sunt fraze foarte profunde. Sunt foarte profunde, dar sunt gânduri pe care ori voi, ori persoana voastră de interes le gândiți, dar nu le rostiți. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne fac burlăcițele noastre și burlacii noștri, să vedem ce ne spune tarotul despre viața lor sentimentală, dacă vine dragoste, sentimente în viața lor, dacă ceva se schimbă în viața lor sentimentală. Și haideți să vedem acum ce vine pentru dragii mei din Vărsători, cei care sunteți singuri, ce vine în viața voastră sentimentală. Ce surprize, ce situații vin pentru dragii mei din Vărsători, cei care sunteți singuri. Haideți să vedem. Voi, dragilor, un 4 de cupe. Situația actuală vine cu un pic de... Am mai multe variante. Haideți să începem cu prima. Ori că sunteți voi plictisiți și ați intrat așa un pic în rutină și parcă nu se mai întâmplă nimic deosebit în viața voastră, cel puțin nu în asta sentimentală, ori pur și simplu ai o atitudine în care parcă nu suporți pe nimeni. Parcă nu te mai interesau. E cineva care se tot ține de capul vostru, dar voi n-aveți treabă, că capul... uite ce... Mintea voastră este în cu totul altă direcție și asta poate ori pentru că aveți vreo rană neînchisă în inimioara voastră acolo și încă suferă, ori pur și simplu nu sunteți atât de interesați pe cât ar părea de cineva. Acum, ce gândiți voi? Voi gândiți într-adevăr un nou început, așteptați cu acest as de cupe un nou început. Vreți să vă renoiți viața sentimentală, să... Îmi cer scuze, am vorbit foarte mult și m-am iritat un pic pe gât. Deci, voi vreți un nou început, plin de iubire, plin de senzualitate, plin de ce este mai frumos. Deci există acest gând în mintea voastră, dar probabil că aici avem, cum ar trebui să vedeți lucrurile, avem carul care ne vorbește de rapiditate, dragilor, și că tot a venit vorba, cred că e singurul arcan care îmi arată totuși
o zodie rac. Poate vă spune ceva, nu e obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun. Cert este că sunteți în unde ar trebui voi un pic, sau cum ar trebui să vedeți lucrurile cu vis-a-vis de ceea ce voi vă doriți, ce gândiți voi în acest moment. Aș spune că sunteți să luați lucrurile un pic mai încet. De ce? Pentru că acest arcan major îmi vorbește de rapiditate, de zbuciun, de hotărâre. Doamne, asta fac. Poate că ar fi cazul să o luați un picuț mai încet. De ce? Poate pentru că această tendință de a merge prea repede, da? E posibil să vă cauzeze la un moment dat negativ. Cum de asemenea mai putem vorbi de unde ar trebui voi să lucrați dacă există cineva care tot încearcă și care tot vă caută și care tot încearcă să discute cu voi, să înceapă ceva nou, dar voi nu sunteți interesați de acest lucru. Poate că ar fi cazul să fiți sinceri și să spuneți, știi, din păcate, nu sunt interesată de propunerile dumitale. Da, asta aici îmi spun cărțile. Haideți să vedem cu ce experiențe vin în trecut. În trecut, dragilor, poate că ați avut perioade în care ați stat foarte mult singuri. Sau poate că ați avut perioade în care ați suferit pentru că v-ați simțit singur, chiar dacă poate erați cu cineva. Știți cum e cu singurătatea aia în doi care te ucide? Este acea singurătate în care nu găsești practic niciun fel de explicație. Sunt două energii care parcă n-ar fi. În momentul în care apare această situație, este foarte dificil de dus, de suportat. Acești 5 de monede pe partea asta a vieții sentimentale, ați trecut printr-o relație în care poate v-ați simțit abandonat sau v-ați simțit că nu ați fost tratați așa cum ați fi meritat, sau poate pur și simplu nici măcar n-a existat dragoste adevărată. Și tot ați încercat să faceți tot felul de jonglerii în așa fel încât poate relația să funcționeze, doar că această singurătate, v-am mai spus, este groaznică. Este groaznică. Cam asta ar fi experiența cu care vii din trecut. Acum, cu ce vine viitorul apropiat? Dragii mei, vine cu un 10 de spade și eu aș spune că nu știu dacă la cine vă gândiți voi să începeți sau la cine vă tot încearcă să vă atragă, ca să zic așa, în mreje, mie cărțile îmi spun că nu va dura. Pentru că va promite foarte mult, dar va face foarte puțin. Și lucrul ăsta, într-un fel sau altul, va cauza. Va cauza. Eu aș spune că mare grijă cu cei care dă mult din gură și fac puțin. Pentru că o să vă promită marea cu sarea, dar din păcate se pare că vă pregătește o dezamăgire pentru că nu se va ține de cuvânt. Nu se va ține de cuvânt. Tind să cred totuși că mintea voastră nu este la cineva nou. Nu știu de ce, dar e posibil ca voi să vă gândiți tot la cineva din trecutul vostru și să fiți interesați. Nu știu, e ceva probabil care încă vă leagă. Poate de cineva din trecut. Haideți să vedem și un mesaj. Uite. Acord atenție semnalelor, indiciilor. Sunt anumite coincidențe care nu sunt coincidențe. Care vi se întâmplă poate în ultima perioadă și poate și în perioada imediat următoare. Ele vin ca să încerce oarecum să vă deschidă ochii sau să încerce cumva să vă arate, să vă ofere informații.
Și când mă refer la aceste coincidențe, nu știu, orice fel de coincidență, că te întâlnești cu o cutărică într-un anumit loc, nu sunt coincidențe. De ce a apărut tocmai acolo? Sau de ce m-a sunat cutărică, da? Deci tot ceea ce vouă vă dă această senzație, zic, ia, uite, cum ne-am întâlnit noi. Doamne, ce coincidență, adică ceea ce vouă vi se pare a fi de fapt o coincidență, nu este. Și să vă puneți întrebările de rigoare. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi cu aceste mini-lecturi comasate așa într-una singură. Dacă v-a plăcut și mai vreți să vedeți acest gen de lecturi, nu uitați să lăsați în comentarii mesaj pentru viitor, să vedem dacă mai abordăm acest subiect și în felul acesta. Oricum, eu vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, mesaje și distribuiri. Invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat să o faceți dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți acest gen de lecturi. Este gratuit. Cum de asemenea trebuie să vă spun vis-a-vis de acel clopoțel pentru notificări, e bine să-l aveți activați. De ce? Pentru că am în plan cât de curând să facem și un live împreună, da? Să ne cunoaștem mai bine și să luăm legătura așa, să facem lucruri frumoase, da? Poate și niște lecturi micuțe așa, o să vedem la timpul respectiv, dar activați clopoțelul. Și desigur fiți abonați, pentru că în live-uri nu ești abonat, nu poți să comentezi. Nu am făcut eu regula asta, a făcut-o YouTube-ul, iar vreau să vă am pe toți alături de mine. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, iubiți, să fiți iubiți, dragilor.